cer Aștept scuze, eu nu știu. după ce îți iei, după ce se ce cumva. Sau faci Dar, o reclamație staff pe Discord eventual. bă, doar scoate-mă de aici, că mi-ai dat de pe degeaba, Nu ți-am dat pe degeaba, că ți-am doar am dat pentru că cântat. etichetă. Te mai ajută altceva? Păi da, Bro, dar ți-am după zis, ce dăm termin cu el, poți să revive. vii la mine, te rog? Da. Și plus că Ok. aveam voice activated de ăla, de vorbeai instant și eu cântam gen. Tu Și cântai, de-aia ai normal, nu te-ai auzit. avertizat să te oprești din a cânta la Păi eu mine n-am dacă primește auzit, deranjare? n-am auzit, Asta este n-am treaba ta, îmi auzit. pare rău. Dar nu mă interesează, tu îmi dai aici mă scoți. Te mai ajut cu altceva sau nu? Nu, mă scoți de aici. Pentru sănătate. Mă scoți de aici, câine. Aha, ești serious, da. O să ai și bani, să știi. Hă? O să ai și bani. Și bani? Pentru ce? Pentru că m-ai făcut câine. Jigniri. Păi bro, dacă mă bagi aici pe motive banale, Nu, a fost complet vina ta. nu e nicio vină de-a mea, mă scoți. Că ce staff ești tu aici? Eu zic să nu mai Că, juri, că să nu-ți iei și bani. bă, zic să mă scoți de aici ca să fie bine și pentru... Putuz.